Bună ziua, suntem prin grădină cu Robert și am zis să mai filmez ce meșteresc, am fost foarte ocupat și haideți să vedem ce avem prin grădină. Am fost ocupat că stătic din nou și e un pic așa greu după 8 ani să încep iară de la început, dar cu atât mai frumos. Deci ce avem prin grădină, ce lucrez, sunt murii pe care i-am butășit, e coacăzul, stugurașii, coacăzul negru, roșu, ăsta dacă nu greșesc este cel negru, după cum arată mugurii, iar dincolo sunt cei roșii, haideți că vă arăt. La cei roșii deja au și căzut frunza la o parte, vedeți? Altfel sunt mugurii maro și închiși. La coacăzul negru este verde și foarte umflat de obicei. Deci aici am coacăzul roșu. A fost un pic afectat de ceva boală, dar nu e o problemă pentru că astea oricum sunt plante tinere care în primăvară o să le tratez. Așa, sunt murii, un mur foarte bun, e fără spin, dar nu este murul acela uriaș, așa cât degetul meu sau și mai mare, ci arată așa rotund și foarte gustos. Deci astea mari nu au gust, sau majoritatea nu au gust, arată foarte bine, îs rezistente, îs de piață, să zic așa, dar nu au gust. În schimb, astea îs rotunde, încă o dată, îs cam așa în ea de mari, rotunde și foarte aromate, deci e foarte aproape de cel de pădure, deci de cel sălbatic, doar că, vedem, nu are spin. Așa, vedeți? Bine, asta e în mică, că nici nu a fost udat, iar oricum nici nu ar trebui să facă fruct încă, sau n-ar fi trebuit să lasă să facă fruct, dar este înflorită. Ia uitați, astea vor fi chiar frumoase, dar nu anul ăsta, că nu mai apucă să crească și să... Uitați, vedeți? Aici așa arată. Doar că o să fie mai mare, vă dați seama, dacă o să fie planta de anul 2 pe sistem de irigare, atunci o să aibă fructele infinit mai mari. Asta e ca și la zmeura dacă, și polca, polana, dacă nu o udăm e atâta, dacă o udăm e atâta, deci cam asta e diferența. Și atunci haideți să văd ce am meșterit cu ea, o să am și de vânzare, nu știu câte tufe am și aici, am și acasă în Cluj, deci probabil voi avea și de vânzare din ea câteva. Așa, haideți să vă arăt ce am meșterit dincolo. Deci îmi replantez grădina, am făcut sau fac sistem de drenaj, pentru că am avut o grămadă de plante, o grămadă de bani și mi-a distrus totul apa băltind. Deci vedem, așa arată, am pus și compost, pus puș la 2 metri, am sârma, m-a trebuit să o trag, stâlpii de beton care erau pentru zmeură, cum o să le folosesc pentru mur, deci așa arată toate. Sunt mai rezistente la apă și dacă, deci vedeți și aici, am, vedeți că vă arăt așa. Și o să am acolo un lac. Așa arată replantarea. Sârma, sistemul de prindere. Și aici, aici este coacăza, dacă ne uităm și ne dăm seama după ce am zis mai înainte, că asta este un coacăz negru. Și vedem,
verde, bombat. Este coacăs negru. Acolo. O plantuță mică. Și așa, sunt putaș. Făcut de mine. Deci cam așa stă treaba. De ce o să mă mai folosesc? E cartonul ce voi mulci tot terenul. Deci între plante va fi mulcit cu carton. Și cam asta ar fi sistemul de irigare vechi pe zmeură care a fost. Și acolo s-o grămadă plus buruiana. Am zis, am lăsat-o așa 2 ani pentru că m-am supărat foarte tare și anul ăsta am zis că o să refac. Și aici sistemul de irigare vechi pe care ar trebui să o schimb. Câte o zmeură care o scăpa de tragedie, dar îi pot număra pe o mână. Și erau sute sau poate chiar mia, peste mia. Și toate cele bune și numai bine.